Salutare, bun și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft Multiplayer împreună cu George. Am făcut o mapă nouă și astăzi o să încercăm să facem ceva mai frumos pe mapă. Bine, lasă-mă aia. De ce omorâși? Am doar 14 FPS-uri și merge greu. Nu prind oaia asta deloc. Cine aibă omor oile? Așa oile. Tata, pe unde ești? Hai că te văd. Se spawnară două vaci. Dă-le, hai că nu le iau acum. Unde ești? În față. În față, nu văd. Păi, unde te duci? Ia uite-te. Bă, lasă-mi pomul. Câte FPS-uri ai? 3. Nu știu de ce merge greu. Făcut și tu masă de lucru? Nu, da. Bă. Da, și mie 3 bucăți de piatră. Hai, te rog eu. 3 bucăți. Păi da, nu mai să fac eu un tânacop de lemn. Hai că iau cumpăra. Bă, băgăm și pe la statuia de sus, parcă. Nu și mie 3 bucăți. Dă-mă și mie 3 bucăți. Hai, bă. Nu-ți dau. 3. Mor de 3. Ce să-ți le-am pe toate? Nu. Păi n-am cum să. Sparge și dă-te la o parte aici. Dă-te în spate. Sparge de mine în spate. Uite, sparge de aici și așa de lângă mine. Auzi? Hai îmi fac și un turnacop de piatră. Măcar fac și mie unul. Îți dau după piatră înapoi. Auzi? Îmi faci, bă? Măcar dă și mie 3 bucăți de piatră. Nu mai am decât un. Așteaptă-mă. Aia acum masa mea. Știu. Stai să vii eu. Da, nu piața că nu știu aici. Hai, nu vin. Unde? Păi zici cum aștept să iau piatră. Nu știu cum mai aștept. Așteaptă. Hai, bă.
În ce parte? Nu luați. Să vin cărbune. Și vin și ce. O căloi. Ce văd? Fu doar o bucată. Știi că mai spart 3 bucăți și să termină dracul. Nu știu acasă, îmi tălpește. Gata. 50 de bucăți, 51. Spărsești masa? Trebuie să vin și eu, că tu nu vezi pe unde ești. Auzi, băi? Trebuie să vin și eu. Bă, Nu, că ești din spate. sunt. Tu ești din pom. Să fiu eu ciupesc, o tai tot. O tai tată. Ia că ce? Luai jos. Și uite, lipi și căzură. Mă, aici nu luat. Nu că luai doar 4 luai, că spărsă eu. Uite-te în inventar la mine. Uite ce caută, că să vedem mai ce ciupesc din pădure. Păi, dar mie nu trebuie, nici nu știu pentru ce sunt. Păi, La ce? A, să facem mâncare, de. Hai, ia-le, că eu nu pot să plec niciunde, că sunt conjurat de ciuperci. am 4. Dacă mai vreau să le sparg toate, să ți-i dea roși. Iau și pește. Ce n-ai pe asta decât să-i ciupește? Ha? Merge greu când filmez. Merge în puține FPS-uri. Ia și pește, mă duc. Eu o văzut. Ce fie rău. Ce mare e. Ia uite alta aici. Aia sunt încolo. Cărbune. Văzui? Uite alta în jos. Ba. Ia uite găsi nisip. Ia uite ciuperca a mea. Și găsi deșert. Uite oaia mea. Ia dă una de ciupercă că... Bai bun. Ia uite încă o oaie acolo, mă duc să fac. Și pot să am pentru pat. Prin deșert. Ia zi libertate. Ce mai de să sar pe un cactus. Mamă, ce bine ar fi să găsăm de la. Uite pădurea de roșie. Ba nu, e alb. Cine îl găsește a lui?
Mm. Trebuie să vii joc, mă lăsați la 1 kilometru. Ce plac. Ia uite ciupercă cărușe. E vacă. Care mele să stai amândouă. Tu ia-ți pentru pat, că e oamă. E că nu. Pe alaltă eu ia. Eu. Deja o uite încă o vacă în fața mea. Da, mă, dar eu. Uite, ia-ți oile să faci pat. Hai că a fost și oaie, cum mi-a furat și mi iau încă 2. Hai, ia-uite aici. Să le iau eu pentru tine? Păi hai că poate să despawnează. Uite-l bă cum a apărut din prima. Hai că mai e una pe acolo. Uite. Uite aici. Uite. Am? Hai că ia-uite aici. Ia uite, ia-i produsele. 2 bucăți de carne. Ce faci, mă? Hai, nu acolo. Am ieșit. Eu îți fac ție patul? Eu îl fac acolo că e și la căldură, uite aici. Ia. Să te uiți la tine, la mine, să vezi cum dorme. Zi așa, se vede, tot negură ca la mine. Ia scoală. Du-te încolo. Păi ce n-ai? Păi tu n-ai luminositatea. Păi cum mă dau iară, că nu mai. Păi intră în setări. Intră în setări, dă-i la game, sus game. Dă-i jos, nu, dă-i la video, greșit, dă-i jos. Video. Și uite Brix, dă-i ăla. Dă-o maxim. Și acum culcă-te. Ce bug ai. Ce buc. Tu nu vezi că la tine se vede doar jumătate de pat. Și eu jumătate în aia. Ce la bun? Îl lag greșit. Dar hai culcă-te, că e de o oră asta ce. La minunățiunea la cafetărie. Una me, una ție. Ce-o facă a mea, mei. Da, o să tu-i frea, n-ai. Ia uite ce de sunt aici. Se băgară în peșteră. Gata. E pește la mine. Nu-i peșteră, e aia mică. Pleacă de ce? Eu. Uite-te, mă. E al meu. Pleacă de ce? Nu vreau să-i dau în tine, dar vreau să-l saperat de jos. Îmi luați tu cărbunele. Și voi 15 bucăți. Ia uite 2 legi.
Cât îți lași? Nu știu. Da, așa dovleci. Cât ai? Eu? 4 dovleți și 8 cărbuni. Mai 5 dovleți. Și 5 pe cărbuni. Bine. Ce unde vrei să faci casă în peșteră? Aici eu fac, îmi place cum e. Unde în peșteră? Uite, o, e mică. Da, uite cărbuni, ce bine. Fă-ți în peșteră. Încă e mică. Ce faci, mă? Uite alta. Ia uite, mai era cărbune acolo. Ha? Da. Nu mai e? Hai să facem bani. Ia, arată. Vino încoa. Arată-mi tu, uite. Arată. A, eu nu mai mă duc. Că sunt spatele tău. Asta e peștera mea. Tu n-ai noroc, mă. Au cât cărbune. A meu. Uite aici. Uite chiorle. A, înseamnă că tu nu-l vezi, dar e plin aici. Ce vezi, mă, tu? Vino ca să vezi. Vine la mine. Uite, ți-l dă. Bă, tu ai lag. Adică. Deci ție nu-ți apare nimic pe aici. Nu știu de ce. Tu știi de nu-l ai tot. Păi de nu mai vedeam eu cărbunile acolo. Ce nu se mai vedea nimic. A, tu știi, iau de fier. Mamă, cât e de lungă. Ce? Peștera. Ce-ai, mă? Luai una. Ia uite cărbune, îl vezi? Stai să văd. Unde este? Unde-l vezi? Ia, uite că mă duc acolo la el. Fix aici. Ia dă de sus, să văd. Dă de ce? Sparge ai. Fix în față. Mie mi-apare că îl spărsești cărbune. Ia uite, ți-l dă. Acum spargi pe lângă. Îți dă-te o bucată, văzuși? Uite fier. Da, tu unde ești? Mai uite-te. Nu știu de ce nu văd. Ia uite cât cărbune. Sat. Foai de mine. A meu. Și ăsta a meu. Nu vezi să nu e nimic de aici. Păi nu că eu sunt spatele tău. Firare al meu, orice ar fi. Și mă duc prin grădină. Și dacă găsești două perechi de pantaloni? Ce pe Pentru armă. nu mai interesat de al meu. A, ce fac ce pantaloni doar? Și dacă nu e? Dacă uite bine să știi tu de prin grădină. Că nu l-ai tu, l-ai eu așa de bine las. Unde ești? Deci foarte așa aruncă. Nu se încarcă. Nu e nici fiera. Uite aici, stai. Unde? Iisus. O, nu mă, Și ia zbori. Ia ușor de pici.
să sar în partea asta aici. Hai să căutăm fierar, că nu e. Uite că la mine hai să căutăm fierar, că nu e. Hai să stăm în el. Stăm. Și dacă v-a plăcut până acum, apăsați butonul de like. Bă, dar hai să căutăm și noi mai mult. Asta se exact de mult. Să știi. Cum ești acum? De unde? Că pe mine mă aruncă în apă. Stai că trec eu acum. Stai să urc eu. Da-te. Gata. Că până am multe. Hai că să stai stric. Ia, uite, mai sunt pe casă. Eu sar acolo. Spune-i mă, văd cum mă aruncai dincolo. Din grădină. Nu mă crezi că mă aruncai din grădină. Din grădina de jos. Uite-te aici, uite-te la mine pe telefonul tău. Uite aici cum sar. Hai. Ce faci, tu găzuși? Încerc să sar în casă. În casă? Deschide ușa că eu sar. Ca să iau cărți. Acum nu dădui sprint și nu sări. Cărțile astea acolo înceantă. După poți să le pun pe ele, nu? Da, poți să le enchantezi pe masă de enchantat. E o masă de lucru și așa. Pe unde ești? Oh, gata, te văd. Uite, atent că o se poate să găsești cufăr. Bă, tu n-ai spune ieri. Tu atunci ai avut că ai luat după internet. Da. Sidu? Uite, ești morcovi. O grădină de morcovi. Morcovei, morcovei. Nu vrei tu morcovei? Am morcovi 51. Și eu am tot 51. Ia uite. Vezi? Hai să rămânem în sat. Hai. Rămânem? Bine, eu mi-au o casă. Casa asta. Uite și a două ești lipite. Auziși? Uite și a două sală ăștia. Uite și a două, că-s lipite ăștia două, le vreau eu. Care față cu noi? Mă nervează ăștia, e un mol. Uite că-ți veni de aici. Îmi fac ușe de fier și îmi pun de aia, știu să deschide. Ah, bine. Și pot să-ți fac un om. Oh, nu-ți fac de aia. Să nu mai intre și pe ăștia de țin înăuntru, mă. Eu rău fier. Nici mie nu mi-ajunge. Te-ai cu zombie. Eu trec dintr-o casă în alta. Nu dai mă cu zombie. Să dai. Dă-i de acum, că eu vreau să dai. Stai. Trebuie să-mi pun și eu pe ce prin casă. Ia uite, vezi că îmi fac supă și mănânc.
Ce mai trebuie la supă? Uite, nu și altul mă duc. Deci nu e una roșie să fac. Nu că am decât puține de roșii. Ai decât puține? Dar astea cum să înmulțesc? Pe una vreau să. Da, așa nu poți să faci mai multe. Dacă le plantezi, nu crezi mai. Nu, și hai să le mulțăm. Cât ai? Nu, dar nu crezi mai dacă... Ia să un mărunt din ăsta, poate îmi dă ceva. Nu dau nimic, să Știu. Nu dau am nimic. murit tu, dar nu e meu, nu e meu, mă. Păi eu scot pe mine din casă. Nu vezi, poate că nu iasă acum. Omorâi doi. Îl omorâi? Tu l omorâși. Tu îl omorâi. Păi dacă aș trec dintr-o casă în alta. Poate te duci așa mic. Păi cum e așa mic? Ia uite, eu ieși la... Uite, e pe jumătate. Vino ca să vezi, să Eu vezi. nu pot să-l spart. Bă, pune-l înapoi. Să-l văd și eu bine. Așa. E așa cum cred că nu-l văd eu. Vezi? Păi da. Dar uite-te cum este casa lipită, vede. Eu sparg aici și intru în pod. Uite. E că sparg eu cam timp. Ce bă, că ăștia nu pod. E plin. Bă, deci, au plin. Să fii tu. Mă cuc. Și să dai... Da? Mă culcai. Nu lua rău de deaba, tot după ingrediente. Păi, doar că tot nu ai de plată. Nu dai de școală? Da, acum. Nu te-a făcut din cu tine. Ce trebuie să? Nici nu pot să desfac. Am casă de asta la știu. Mamă, dar pot să și dea. Uite că nu fac așa. Eu zic că fac și ceva pe vasă. Fac o vasă de lucru. E la mine, nu? Da, adică nu fac o vasă de lucru, fac altceva. Să ții niște apuși dacă cad în groapă. Pe mine mă dă necută. Taci, mă, Că nu mi-i taci. Ce să știu ce făcuși? Fă-i de aia cum fac eu pe calculator. Știi să faci? Uite, ăsta nici nu... Să nu mergi din cuvă, de la mine în casă. Aici ba. Eu fac fermă pe casă. Și cam atât cu episodul de astăzi. O să filmez și data viitoare tot pe această mapă. O să pun torța înapoi că am dat-o jos și o să închid episodul. Pa!